Bună ziua, dragii mei, sunt Arotela Conoa Etalare. Pentru ascultătorii mei, etalare la alegere, aveți în această etalare 5 variante despre ce gândește o anumită persoană și ce intenționează față de voi. Pot să fie și cunoștințe, neapărat iubiți, iubite, fuști, actuali, viitori, potențiale. Pot să fie și rude. Adaptați-vă mesajul. Dacă simțiți că nu rezonați din primele cuvinte, căutați alt număr, sunt totuși 5 variante. Și vedeți cu ce rezonați. Nu uitați că etalele pot să fie și invers, uneori pot să apară energiile voastre, dar în orice etalare încercați să folosiți discernământul la maxim. Aveți de ales între numărul 1, Jad, Jasper, ce zic ei că sunt unii, Jasper roșu, da? Am încercat așa, cromatic roșu, galben nu am, era bine un citrin, dar nu am. Am pus în loc de galben ochiul de tigru. Verde. Mai am un verde, dar am simțit nevoia să pun pe ăsta mai deschis, asemănător cu fisticul. Albastru aquamarin. Așa deschis cum e. Și negru. Și negru. Deci aveți 5 variante. La fiecare am un set de cărți. La prima am acest set de cărți. Am zis, bine, are și cutia mai roșcățică. La al doilea am acest set de cărți. M-am încercat să mă asortez, dacă tot e roșu aici. Am zis să fie acel roșu. Verde am acest set de cărți. Albastru acesta și negru acest set de cărți. Vă puneți pauză, vă alegeți, o să clarificăm și altfel de gânduri, nu neapărat dorințe. Interesant. Probabil că pentru unii gândurile devin dorințe. Da. Să-mi pun cărțile deoparte. Și să începem. Cei care ați ales numărul 1, această piatră roșie. Roșu reprezintă pasiune, da? Posibil că sunteți pasionali. Ori gândesc despre voi că sunteți pasionali, ori ei au gânduri pasionale, poate și una și alta, da? A venit o carte, da, mi-aduc aminte. Cavalerul de cupe. Cavalerul de cupe este romantic și emoții și pasiune. Este romantic, este doritor de a cuceri într-un mod elegant, delicat, da, și sexual, dar altfel nu... Nu e agresiv, este blând, este romantic, este poetic, este artistic. Ce gândesc? Posibil unii dintre ei să înceapă să se îndrăgostească cu cavalerul de cupe sau să dorească să comunice într-un mod plăcut despre niște chestiuni. În fine, la capătul setului de cărți, luna și cavalerul de monede. Luna, peștrac, scorpion, cavalerul de monede, fecioară, taur, capricorn. Probabil cuiva este frică de a fi consistent, de a fi stabil. Cavalerul de monede este una dintre cele mai stabile figuri din tarot. Ce își propune, realizează și nu îi arde de romantisme, de aventuri, chiar dacă poate la baza unei relații să fie pasiunea, dar pasiunea respectivă, romantismul respectiv, atracția, ce-o fi, se transformă în dorința de a avea stabilitate. Dar cuiva este frică totuși de această stabilitate, pentru că pentru stabilitate trebuie să o iei pas cu pas. Tipic semnelor de pământ, și vorbesc nu neapărat de zodii, că sunt și zodii de pământ care nu sunt stabile, cât ca și caracteristici. În spate 10 de băte, un consum de energie în această situație din cauza că a trebuit să se manifeste o atitudine defensivă din cauza unui sentiment de trădare. Trădare din cauza unor minciuni. Interesant, cineva poate a ascuns ori o soție, ori o mamă. Am zis soție, mamă, dar cred că cineva a ascuns o misiune publică. Nu știu care pe care s-a mințit, dar cred că amândoi v-ați mințit. Și nu că v-ați mințit, ați ascuns de fapt cu adevărat cine sunteți. Pasiunea, atracție este, dar ați ascuns cine sunteți și unul și celălalt. Hai să vedem la ce se gândește acest personaj în această perioadă.
Și poate să fie gândurile de astăzi, mâine să fie alte gânduri, dar interesant, steaua. Steaua este dorința de vindecare, de echilibrare, dar e și un ideal foarte greu de atins. E o speranță că totuși ceva între voi se va lega. Pentru că steaua înseamnă și predestinare. Cineva gândește că sunteți predestinați să realizați, măcar să realizați, nu numai să, eu știu, să vă căsătorizați, să realizați ceva. Să se întâmple ceva din acest roșu, în această pasiune. Hai, o dată, ce gândește? De două ori. De trei ori. Măi, obsedant. Obsedantă este această dragoste, această pasiune. Obsedantă. Și din acest motiv, din cauza că este obsedantă, este blocantă, e un personaj care încearcă să se echilibreze, să se vindece, dar să mediteze. Probabil personajul care e mai echilibrat emoțional, vibrațional. Ce gândesc despre voi? Luna, iară. Zice de putere, revin cărțile, înseamnă că au vrut, iată, au vrut să... Apară. Și au schimbat un pic. Haideți în continuare. Ia uite, iar șapte de spade, luna și șapte de spade. Zece de putere, zece de spade. Zece, cinci de cupe, marele preot și asul de bute. Cu luna și cu șapte de spade vedeți și voi. Clar că v-ați ascuns. Aș spune că unul pe altul v-ați, și unul și altul, ați ascuns aspecte din voi. Nu putem să acuzăm o singură persoană. Și știți cum e? Pentru că luna înseamnă și intuiție. Persoana care e mai intuitivă a simțit că e ceva necurat, în ghilimele, necurat cu șapte de spade, cel care fuge minte, fură, înșală, da? Ați simțit că este ceva necurat. Și posibil din acest motiv nu a existat deschiderea pe care v-ați fi dorit-o în condițiile unei atracții foarte puternice. Povestea aceasta este la început de drum sau este nouă. Atracție foarte mare, am zis de la început, dar pasiunea asta i-a pus pe gânduri. Pe gânduri pentru că ce simt? Știți ce simt? Nu știu cu cine aveți de-a face, dar oamenii aceștia au fost trădați chiar de familia lor. Marele preot pentru mine înseamnă familie, o familie strictă, dacă nu religioasă, foarte strictă, cu reguli. Faci ca noi sau te dezmoștenim. Da? Acest personaj a fost trădat de familia sa, poate chiar de religia în care s-a născut. În ce sens? Și-a dat seama că religia respectivă nu are a face cu regulile impuse în educația pe care a primit-o. A consumat foarte multă energie, s-a implicat responsabilități acasă, în familie. Poate să fie și căsnicie, dar simt mai degrabă că e vorba de familie. Foarte multă, multă muncă. În acest mediu foarte strict. Un mediu foarte strict. Interesant, vedeți că e central. Nici nu eram hotărâtă să... Nici nu știam exact câte cărți o să pun. Probabil că așa o să rămână la toate celelalte. 3. Central este 10 de spade. Ce se simt? Se simt trădați. Dar nu e prima oară când se simt trădați. Adică nu sunteți doar voi cei care...
I-a strădat, dar în ce sens? Poate spuneți, nu că nu am trădat eu. Le-a strădat niște așteptări. Niște așteptări. Probabil că așteptau altceva. N-ați apucat să discutați, n-ați apucat să se dezvolte prea mult această pasiune. Poate că amândoi ați venit cu aceste bagaje, interesant, cu 10 de bâte. Amândoi ați venit cu bagaje. Posibil unul dintre voi a spus, ori o trădare într-o legătură de lungă durată, ori o trădare într-o căsnicie, ori o trădare în familie. Și această trădare, la ce se gândesc? Că au foarte mult de, aș spune, de recuperat. Orice nu s-a spus, poate unii nu m-ați spus că încă sunteți într-o stare de doliu, sau ei nu au spus, de doliu, după ceva, 5 de cupe. După niște prietenii, după niște oameni în care au crezut, ce mai gândesc? Gândesc că aceste lucruri care nu au fost spuse, iar este o stare de regret. Îmi pare rău că nu am spus ce am pe suflet ca să fiu mai bine înțeles, înțeleasă. 5 de cupe regretă. Îmi pare rău că nu mi-am ascultat intuiția. Îmi pare rău că am fugit din această poveste sau i-am lăsat să plece fără să fi clarificat niște lucruri. Eu asta simt. Și din cauza că au fost trădați, vedeți și voi, este central epuizarea asta fizică. Niște oameni care muncesc pe rupte pentru... Așa au fost educați. Așa au fost educați să muncească, să se implice, dar cred că în acest moment cea mai obositoare muncă este de recuperare, aș spune recuperare din această trădare. Cu alte cuvinte, știți, când cineva te trădează, oricine ar fi, familie, cunoștință, coleg sau iubit, iubită, trebuie să te recuperezi, da? Trebuie să te reconstruiești, că apare cavalerul de monede. Îți dorești să te reconstruiești. Dar e greu. E foarte greu. Mai ales dacă te simți singur și neînțeles sau nu poți să împărtășești oricui anumite lucruri, n-ai cui să împărtășești. Unor chiar nu ai cui. Ce gândesc? Gândesc că, într-adevăr, vor să-și recupereze viața, să-și reconstruiască viața și din cauza asta, poate, pasiunea care a fost între voi, poate, zic poate, dar nu doar din cauza asta, din mai multe considerente, dintr-un, aș spune, un soi de neîncredere în multe lucruri, că apare luna și e chiar pe diagonală. Dar, repet, încrederea asta este din cauza că au fost puși la pământ, chiar în familia lor, în neamul lor. Poate și la nivel educațional, poate unii profesori i-au pus la pământ. Și atunci nu au mai crezut nici în educație, nici în profesor, nici în anumiți profesori. Și atunci când nu mai crezi în anumite persoane, care normal ar trebui să fie foarte importante să-ți arate calea, este greu să construiești singur, e greu. Greu. Am zis, această pasiune, da, este mare, e atracție foarte puternică, dar le este greu să-și deschidă sufletul.
Au nevoie de multă răbdare din partea voastră sau a oricărei alte persoane, oricine ar fi cavalerul de monede. Ca să-și deschidă sufletul, au nevoie de oameni cu răbdare și stabil, consistenți. Nu pot să-și deschidă sufletul în fața oricui. Pentru că, repet, cel puțin în acest moment, poate că au trecut de curând prin această trădare. De curând poate să fie și câteva luni și jumătate de an. Sunt lucruri despre care voi nu știți. La capătul setului de cărți, doi de monede, nu știu ce să fac. Deocamdată, din punct de vedere financiar, nu știu ce să facă doi de monede. De apare și 10 de bâte epuizarea aceasta. Epuizare. Intuiția le spune că trebuie să înceapă ceva nou. Trebuie să discutați. Ar fi bine dacă ați discuta. Și dacă ați avea răbdare, iar 7 de monede unul cu celălalt. Pentru că iar apare diavolul și asul de bâte, da? Această pasiune teribilă, această atracție foarte intensă, trebuie un pic, nu blocată, stăpânită, 9 de bâte, stăpânită, ca să puteți să creați. 7 și cu cavalerul de monede ar fi 8, să puteți construi. Deci acesta ar fi, să zic, adevărul la care se gândesc, pe care îl intuiesc, pe care îl simt, dar poate că nu s-a exprimat, n-a fost timp, nu știu din ce motive nu s-a exprimat. Dacă vrei să creăm ceva, pentru că focul este creator, trebuie să avem răbdare și trebuie să fim sinceri. Asta e. Dar simt nevoia să... Ia, dăm o carte pentru 5 de cupe. Ia uite asul de cupe. Am zis că au început să simtă. Da, n-au arătat câte emoții au. N-au arătat și luna confirmă și de ce n-au arătat din cauza fricilor. Iar e o chestiune care ține de relația cu mama sau cu alte femei. Sau cu alte femei, posibil în familie, acolo unde a fost trădată. Asul de cupe. Aș vrea să vedem totuși la ce se gândesc, și din punct de vedere sexual. Un gânduleț. Ia uite. Steaua și asul de monede. Nici n-are rost să scot prea multe cărți. Ia uite, asul de cupe reapare. Și regele de monede. Regele de monede, taur, fecioară sau capricorn. Marcaș puternic neapărat. Asta își doresc, o dragoste, dacă sunt femei, o dragoste cu un bărbat stabil. Da, cu care să manifeste 9 de cupe. Vedeți cum, ce frumos stau față în față. Se privesc, se ascultă, se simt. Și nu știu, deci de curând am canalizat acest mesaj în această carte. Își acceptă vulnerabilitățile, își acceptă defectele, își acceptă cicatricile, apropo de trădare. Unul altuia. Interesant, sunteți diferiți. Dar tocmai pentru că cred că și unul și celălalt a trăit experiențe similare. Trădări. Frici. Dorința de dragoste este dorința de a vă uni într-o relație stabilă, dar bazată pe dragoste. Este. La ce se gândesc? Iar asul de monede. Dacă ar fi să le oferiți această relație stabilă sau stabilitatea în această, eu știu, stabilitatea, ar ierta și s-ar vindeca. Da, cineva are capacitatea de vindecare foarte mare. Celălalt, destabilizare.
Dar vedeți, vă, și stabilizarea are, dacă înțelegeți că sunteți deștepți, și stabilizarea are atributele sale vindecătoare. Steaua. Speranța că se poate manifesta stabilitate. Chiar dacă atracția este foarte mare. Vedeți, interesant, aveți deja trei. Și am văzut și asul de spade. Trei ași. Asul de bâte. Asul de cupe. Pe care? Nu l-ați exprimat nici voi, nici ei, nici... În fine, ei, să zicem. Poate că plâng după o dragoste, dar nu, eu simt că mai degrabă, cu aceste cărți și astfel de monede, cu aceste cărți este dorința de a se vindeca, eventual împreună cu voi, dacă vreți să fii stabil. Repet, dacă vrei să fii stabil, speră că era un fel de a spune. Sper că încă există dragoste în lume, ceva de genul acesta. Sper că încă este dragoste în lume. Hai să vedem totuși ce intenționează. Ce gândesc? Ce intenționează? Patru de monede. Încă țin la voi. Încă țin la voi cu patru de monede. Chiar dacă este distanță. Dar își doresc să comunice. Speranțele. Interesant. Iar 10 de cupe și regele de monede este un ideal. Că cine este aici bărbat, iar apare Taur, Fecioară, Capricorn, cine este aici bărbat, poate să fie un bărbat asumat. Posibil cineva a ascuns o căsătorie, posibil, dar dacă a ascuns-o este jalnic ce acolo. Și dacă nu e căsătorie, e o relație de lungă durată. La fel, e jale ce acolo. Oricum, ce intenționează? În acest motiv și steaua, care pare un ideal destul de greu de atins, apare. Da, vă vindecați, puteți. Uite. Patru de bâte, patru. Stabilitate, își doresc. Se gândesc, cum ar fi să avem o casă împreună? Cum ar fi să ne întâlnim și să rămânem unul lângă altul, că ținem, că vine persoana respectivă încă ține la voi, să creăm ceva frumos. Să avem copii, să avem animăluțe, ne ducem la evenimente, ne simțim bine. Să avem o casă, o relație bazată pe dragoste și pasiune, ca ați ales roșu, da? Și stabilitate. Ia uite, cavalerul de cupe. Visează. Ia uite. Doi de cupe, șase de cupe. Simte că sunte sufletul lor pereche. Dar sunt multe conflicte. Și în viața lor, și poate și în a voastră. Pentru că e luna, prima carte, poate să reflecte o parte din viața voastră și ei să o intuiască, din ce ați mai discutat, așa, te mirce. Ce intenționează? Nu prea sunt cărți de acțiune, 4-4 nu e carte de acțiune, dar poate că așteaptă să veniți voi, să faceți voi un gest. Hai, dăm o carte. Trebuie să țină de cea, în primul rând, sunt foarte concentrați pe responsabilități, pe reconstrucție. Unii dintre ei trebuie să țină de o casă, dar e vorba de ce gândesc, că se gândesc la voi. Repet, țin în continuare la voi foarte mult și gândesc cum ar fi o relație cu ei. Ne dăm o carte. Interesant, totuși ceva se va întâmpla, pentru că apar doi iepurași. Și anul acesta intrăm în anul iepurilor. Ceva se va întâmpla totuși anul acesta. Ia uite, diavolul! E chiar obsesie. Sau hai să nu zic că e obsesie. Intense sau intensitate. Deci 15 se reduce la 6.
Vă doresc foarte mult, asta e clar. Dar de acționat nu par să acționeze, posibil așteaptă să acționați voi. Aș spune că cine e energie masculină ar trebui să acționeze. Pentru că apar 7 de monede și cavalerul de băte și cavalerul de monede pe ultimul rând. Și inițiativa. Asul de băte înseamnă și inițiativă. Unii dintre ei încă trebuie să muncească, am zis mai devreme, pentru o victorie. Eventual, așteaptă să veniți. Cu 6 de bute. Da. Spânzuratul îndrăgostiții. Dragostea aceasta deocamdată e într-o așteptare. Și am senzația că încă mai sunt niște probleme acasă, în acea casă în care acești oameni au fost trădați. Poate nu știți. Poate este un fost o fostă cu diavolul. Poate este o persoană dominatoare. Care le afectează finanțele, care le afectează stabilitatea. Sunt multe chestiuni. Pentru că mă gândesc că poate casa aceea nu este doar relația voastră, poate să fie casa în care au fost trădați. Da. Există o dorință foarte mare, totuși. Eu asta simt, o dorință foarte mare de a încerca. Nu știu, așa simt, cu asul de monede și cu steaua, care sunt pe dorințele erotice, să zic, dar simt că această pasiune, repet, îi vindecă și dacă ați vrea să le oferiți stabilitate, cred că ar primi. Eu asta simt. Ia uite. Am văzut steaua mai devreme, încearcă acest personal să se concentreze pe dragoste, să se vindece. Și nu doar pe dragostea față de voi și față de ei și în general. Să vadă ce este bun în fiecare. Încearcă. Eventual, au nevoie de un pic de relaxare. Tot apare 6, vedeți? 15, 16. Varianta 15, adică 6. 24, 42. Interesant, e o oglindire. Posibil că au nevoie. Ce simt? Eu astăzi simt un sprijin. Au nevoie de sprijin. Am văzut mai devreme be supportive, dar au nevoie de sprijin, au nevoie de înțelegere. Ați văzut 10 de bute. Muncește foarte mult acest personaj, ar avea nevoie de relaxare, de odihnă, de o vacanță, poate. Care să vă concentrați doar voi doi, unul pe celălalt. Ia uite, get to know each other. Se gândesc. Că ar dori să vă cunoască, simt că sunteți puternici, simt că ați trecut și voi prin multe și poate din acest motiv ar mai da o șansă în cazul în care ceva neplăcut s-a întâmplat între voi. Ceva neplăcut. 4 și cu 4. Da. Înseamnă 8. Lucrurile se pot transforma. Dar ca acțiune deocamdată nu văd. Interesant, iar s-a oprit aici la bif. Da, posibil că e o romanță în care trebuie să... Posibil se poate manifesta o romanță. Dar, dacă vreți, evident. Dar e o situație foarte grea aici. Foarte grea.
Clarificăm. Oh. Am vrut să clarific luna și a fost clarificată de moarte. În prim proces de transformare, încearcă să-și lucreze fricile acest personaj. Încearcă să renască, am zis, și nu e ușor. Nu e ușor. Sper că v-a plăcut. Vă doresc dragoste, pace și creștere spirituală, numai bine. Cei care ați ales ochiul de tigru. Hai să vedem ochiul de tigru. La ce se gândesc în această perioadă? Deocamdată muncesc. Trebuie să muncească pentru o victorie. Își fac planuri. Își fac planuri. Cum să vină? Sau cum să aibă un proiect de succes. În fine. Numărul 2. La ce se gândesc în această perioadă? Odată. Ia uite. De două ori. Valetul de monede, marele preot și 7 de cupe. Interesant, cred că unii dintre ei vor să studieze ceva. Aici este ucenicul și aici este profesorul. Printre opțiunile pe care le au, aș spune că ori unul vrea să predea, altul vrea să învețe, pentru că variază. Unii dintre ei vor să studieze niște chestiuni legate de spiritualitate pe care le consideră iluzorii sau confuze. O dată, de două ori, de trei ori și tăiem. Cărțile arată o dorință, pentru că uneori gândurile determină dorințele. O dorință de împăcare, un gând de împăcare sau de reconstrucție. Cinci de cupe. Diavolul. Marea preoteasă. Judecata. Asul de bâte, wow. Și 7 de cupe, super mare preoteasă. Regele de bâte, regina de cupe și 10 de bâte. La ce se gândesc? Central este asul de bâte, pasiunea asta care este între voi. Obsedantă, obsesivă. Intoxicant, aș spune, o pasiune intoxicantă, apare și 10 de bâte care consumă și regele de bâte care arde de dorință. Acum vorbesc de un rege. De figură de o energie masculină. Însă, unii dintre voi probabil că vă gândiți la un personaj masculin. Mai din trecut. Care simte foarte multă dorință față de voi. Foarte multă atracție. Foarte multă atracție. Personajul este atractiv, este puternic, este în centru atenției. De-aia am văzut și 8 de monede și 6 de bâte. În centru atenției muncește, probabil că are un job public pentru unii dintre voi. Dar acest personaj tot gândește la ce a simțit față de voi. Încearcă să-și simtă intuiția, să asculte semnele, să vadă semnele din jurul său. Și toate semnele arată că încă mai are pasiune, încă mai are atracție față de voi. Repet, intoxicantă, obsedantă, obsesivă, toxică. De acest motiv și regretă, nu știu ce regretă exact. Probabil că e dor de voi. Regretă că n-a făcut un gest de împăcare. Judecata înseamnă și împăcare. Interesant, central,
apare această regină de cupe, energie feminină, să zic spirituală, sentimentală, romantică, delicată, dar care stă spate în spate cu acest rege de cupe? Adică, încearcă să... Ce simt? Să nu-i acorde atenție, simte, intuiția ei spune că acest personaj are finte atractive, are multe opțiuni. Posibil că sunteți voi. Posibil că sunteți voi. Interesant. Și voi ați intuit că acest personaj este mai floricel, cum am zis ieri. Mai floricel, mai fluturaș, mai rege-rege, dar fiind atractiv, fiind și un public, are opțiuni. Și energia feminină, zic energia neapărat femeia, dar persoana intuitivă, mai sensibilă, mai romantică, a simțit că această atracție foarte ușor poate deveni toxică, poate, foarte ușor poate deveni, cel puțin din punctul persoanei sensibile, poate deveni o simplă aventură și în acest motiv, posibil cu 5 de cupe, a existat un refuz ceva, ceva nu s-a manifestat. Nu apare luna ca și frică, dar apare Marea Preoteasă care intuiește opțiunile celuilalt. Și în acest motiv gândește că ar fi un consum de efort prea mare să se implice în această poveste de, nu știu cât de dragoste, dar în această relație foarte sexuală. Foarte pasională. La capătul setului de cărți, da, e distanță, am zis bine. Cineva ascuns, probabil. A fugit. A fugit de... Da, este dragoste. Este dragoste, este o stare de euforie. Ce gândește acest personaj? Nu știu cât mai gândește. Acum încearcă să gândească, că în general când e în preajma voastră nu prea poate să mai gândească. Are multe emoții și pasiune. Dar totuși gândește că acum, atunci, în acel moment de început, apare zero și asul de bâte, în loc să investească, a fugit, vedeți? A fugit de investiție, a fugit de stabilitate. A fugit la drumul mare. Peste mări și țări. E o vorbă, poate nu peste mare, eu știu, suficient o mare, e suficient un ocean, da? Nu ai nevoie de mai multe. A fugit. Simt nevoia să clarific 5 de cupe. Ne clarificăm 5 de cupe. Ia uite, 6 de spade. Asta e, a plecat. A plecat și regretă că a plecat. Regret. 6 de spade. Plânge pentru că a trebuit să plece. Posibil că a plecat și din cauza banilor, din cauza vreunui contract, dacă e persoană publică, e de înțeles. Dar chiar și așa, judecata îi spune că... Ce îi spune? Hai să ne vorbim. Ce îi spune judecata? Că a creat conflicte. A creat conflicte 5 de spade între voi. Și în sine și-a creat conflicte și în relație cu voi. Posibil să se fi lăsat influențat de bârfe, de alte personaje în viață. Cineva să fi chemat, hai, vino la nu știu ce eveniment, zic și eu dau un exemplu. Personajul a plecat și Ianca acum regretă că a plecat. Și ce se mai gândește? Gândește că s-ar putea voi să-i judecați, că s-au jucat mental cu voi. Eventual, vedeți unde vă regăsiți. Judecata. Și că vor fi judecați la un moment dat, mai de o carte. Ia uite, regina de spade, am zis? Regina de spade. Nu contează, apare și de cupe și Marea Preoteasă, da? Și regina de spade. Se gândesc că voi nu acceptați
orice chestie. N-aveți nevoie. Interesant și la capăt și în continuare apare nebunul. N-aveți nevoie de nebunii? N-aveți nevoie. Sunteți persoane prea corecte? Eventual. În viziunea lor. Determinate să... vă eliberați de lucruri care par toxice. Și totuși, acest personaj se gândește constant, obsedant la voi. Marea Preoteasă, ia, clarificăm și Marea Preoteasă. Ia uite, spânzuratul, marcaș puternic în semnul peștilor aici. Pești, Rac, Scorpion și semne de pământ, să zic Capricorn în mod special, aer, toate posibilitățile, gemeni, în balanță, vărsător, foc, leu, săgetător, berbec. Dar marcaș puternic în pești, în rac, Venus în Scorpion ar mai fi. Însă, îi simt, probabil că vă visează interesant la ce se gândesc. Se gândesc că voi în principiu intuiți de ce această relație a rămas în stand-by. Interesant, de ce v-au sacrificat? Pentru succes? Posibil. Spânzura. Nu. Clarificăm. Clarificăm diavolul. Pentru bani. Regele de monede. Pentru bani. Obsesia pentru bani. V-au sacrificat pentru bani. Pentru succes financiar. Sau pentru un personaj. Poate un fost, o fostă. Sau o figură paternă. Sau un șef. Are? Da. Ia vină tu la contractul cu tare. Uite câți bani suferă. Ok, să trăiești șeful. Nu mai contează dragostea, pasiunea când cineva îți vorbește despre bani, nu? Am impresia că au plecat. Cine a plecat în această poveste a plecat fără să clarifice situația. De aia s-a creat impresia, sau poate nu-i doar impresie, aceasta a jocurilor mentale. La ce se gândesc? Da, opțiuni. Dar interesant că în continuare se gândesc la voi. Asul de băte. Ce-ar fi măcar o dată cu voi? Măcar o dată. Cum ar fi să fie o dată cu o persoană atât de intuitivă care știe, care simte? Cum ar fi? Dar cred că au și vise. Sunt deja trei cărți care sugerează vise. Gândesc că sunteți niște persoane foarte delicate și cred că exact delicateța asta și intuiția și feminitatea atrage în continuare. Și misterul, și misterul, măi, dar totuși, dintre toate opțiunile astea e cea mai, să zic, fără succes, misterul ăsta. De unde știți, cum simți, cum? Mai dăm o carte pe spânzura și Marea Preoteasă. Ia uite, turnul, măi. Ce se gândesc? Că ați intuit că din cauza opțiunilor va fi separare. Cu turnul și cu Marea Preoteasă și cu spânzuratul, poate că unii dintre voi, unii, și canalizați informații. Poate că unii practicați tarotul sau v-ați dus la tarot la cineva și ați aflat niște chestii. V-ați trezit. Dar, vorbind de ei, poate chiar ei au fost. Și patru de cupe. A fost o separare, a fost un refuz. O energie foarte nestăpânită. Probabil acești oameni sunt un pic mai nestăpâniți, s-au purtat într-un fel nestăpânit și celălalt intuitiv
a refuzat. Uite, acum acest personaj a rămas așa fixat în această energie. Eu asta simt. Hai să vedem totuși curățăm cărțile. Din punct de vedere sexual, ce gândesc în această perioadă? Nu punem multe cărți. Ia să vedem. Numărul 2. Ce gândește? Am văzut doi de monede. Nu știu cum să vă abordeze. Nu știu. Un soi de intimidare. Cât ar fi de puternici acești bărbați, eventual simt că e energie masculină, sunt intimidați, dar nu la modul că voi ați fi, eu știu ce, femei dure, nu? Exact sensibilitatea și intuiția și misterul îi intimidează. Este ceva ce... o energie cu care ei n-au mai avut de-a face. Între toate opțiunile, că vedeți 7 de cupe aici, interesant și visurile și starea de visare, de reverie, îi consumă, îi consumă. Și voi ați anticipat că trebuie să fie într-adevăr un consum mare de energie, să vă implicați foarte mult ca să mențineți o oarecare stabilitate sau ceva. Dar în primul rând îi consumă visurile, regretele. Eu asta simt, îi consumă regretele. Ce gândesc, ce doresc, pentru că în general gândurile creează dorințele, da? Ce gândesc? Din punct de vedere se vede asul de bâte. Clar că doar probabil se și stimulează cu gândul la voi. Ia uite justiția. Da, vedeți? Se gândesc că trebuie să fie corecți. Interesant, justiția în aceste puse de cărți are numărul 8, care în tarot reprezintă puterea, femeia cu leul, da? O luptă interioară, vedeți? O luptă. Cum să vă abordeze? Cum? Ce să fac? Cum să vină corect? Pentru că știu că n-au altă șansă decât corect. Interesant, 8 înseamnă și casa 8 a sexualității și a banilor, într-adevăr. Dar 8 înseamnă și transformare, moarte și renaștere. Cu alte cuvinte, eu asta simt. Viața lor sexuală este foarte transformată de întâlnirea. Chiar dacă e separare, simt că e separare, simt că e tăcere, dar este transformată. Nu ce-au sărit pe care le-am. Ia uite. Vor să vină cavalerul de cupe. Să vă salveze de unde? Nu știu de unde să vă salveze. La capătul setului de cărți? Ia uite. Obsesia, diavolul, regina de... Vă văd super frumoase, pasionale, regina de... Uite. Probabil că au avut o energie în trecut nestăpânită cu cavalerul, experimentală. Și am zis, femeia, energia feminină intuitivă, a simțit, stai măi, eu nu pot să plec urechea la asemenea figură, cât ar fi de frumos, de atractiv, de sexy, nu pot. Nu pot. Ar trebui să... Să-mi consum toată energia în această poveste. Interesant, au mai venit niște cărți, ia uite, 7 de spade. Știu că nu au spus. Nu au spus și încă nu spun că vă adoră, că își... Iar, Marea Preoteasă, dincolo de volul de misterul pe care îl aveți, vă văd niște persoane care vă respectați, care sunteți stabile, care sunteți corecte și ar veni romantic, ar veni să vă cucerească, însă... În acest moment, la acest 7 de spade, care reprezintă minciuni, fugă, un sentiment de neîncredere. Și nu în sexualitatea lor, nu. Știți ce simt? Simt că acești oameni nu știu să se conecteze la sufletul lor, dar vrea să vină romantic. Simt că să vă vadă goale, să vă vadă vulnerabilitatea... Se gândesc cum ar fi să vină și voi să nu mai aveți acest vâl de mister că Marea Preoteasă e îmbrăcată, da? Să renunțați la acest respect și la această dorință de dreptate pe care aveți, de stabilitate. Dar vedeți, a apărut 7 de spade și prima a fost justiția. Știu că trebuie să veniți corect, să vină corect. Și totuși ce intenționează? Hai să vedem. Vor să vină să vă cucerească. E o carte care reprezintă totuși mișcare, acțiune. Ei încă
cred că visează cu șapte de cupe, visează intens. Ia uite, wow! Fiți atenți dacă, atente, dacă veți avea vreo relație sexuală cu acest personaj, o să vă las însărcinate. E un vis, e un vis probabil. Și șapte de bâte. Ar fi o determinare, pentru că vă văd într-un mod excepțional. Intențiile ar fi, își doresc să vină șase de bâte sau să revină, eventual că își fac planuri, să revină și să echilibreze, să vă împăcați, că judecata înseamnă împăcare, dar un conflict, că nu știu cum să, da? Ei știu că trebuie să spun adevărul și probabil că nu s-o obișnuiți să fie atât de sincer și față de ei. Eu asta simt. Și față de ei nu au fost sincer vreodată. Curățăm cărțile. Dar, cavalerul de bâte, teoretic, este de acțiune. Da, motivația este sexuală, într-adevăr, că sunt super, super atrași de voi. Vă văd frumoase, vă văd pasionale, vă văd atractive, misterioase, v-ar dezbrăca, chiar dacă marea preoteasă e îmbrăcată. Fiind prezent și visează la viitor. Da, încearcă să se concentreze pe, cum am zis mai devreme, pe bani, pe ce au ei de realizat, dar visează la voi. Visează că va fi everything is possible, că da, poate că va fi posibil în noua lume. Nu prea îi văd eu conectați la noua lume, dar eu știu. Dragostea este peste tot în jur. Dar, ok, apropo de șapte de cupe, peste tot de dragoste, dar acțiunile vorbesc puternic. Păi oriunde îți găsești subiect de dragoste, de pasiune, dar totuși, nu oricine se respectă, că regina de monede și împărăteasa se respectă, măi. Ce gândesc? Gândesc că voi știți ce sunteți. Sunteți corecte, sunteți puternice, sunteți evoluate, femei. Și bărbați, dacă ați fi, unii dintre voi sunteți, v-ați dezvoltat niște abilități speciale, v-ați echilibrat latura masculină cu cea feminină, dar ce gândesc? Că dragostea îndură, da? Că trebuie să se implice, că nu trebuie să renunțe și că trebuie să aibă credință. Da? Asta gândesc. Și într-adevăr, simt că singurul lucru real este dragostea și că pasiunea asta probabil care este între voi s-a transformat în dragoste. Ar putea această regină de cupe să reprezinte o latură din sufletul lor. Ei, aventuroșii, focoșii, pasionalii, să-și dorească să fie sensibili cu voi. Regina de cupe, cavalerul de cupe, să-și dorească. Să gândească că v-ar proteja, că v-ar hrăni, că v-ar hrăni emoțional, v-ar îngriji în sensul ăsta, v-ar îngriji. Dar nu știu, simt că e un blocaj la nivel de comunicare. Un blocaj de comunicare. Cam atât. Sper că v-a plăcut. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Ne auzim la următoarele etalări. Cei care ați ales numărul 3, această piatră, urarea fisticului, ce-mi place fisticul. Ce gândesc despre voi? A apărut o carte. Da, stai, că mi-a apărut. Am pus-o așa. În timp ce am amestecat, a apărut marea preoteasă, iată. Gândesc că sunteți misterioase. Misterioase, că nu știu. Exact ce se întâmplă, ce simt, ce se întâmplă între voi. Și iar mai gândesc că sunteți. Poate unele dintre voi, sau unii, practicați astrologie, tarot, reiki și alte chestii, unii care țin de spiritualitate, spiritism. Posibil dacă practicați, au aflat. Ideea este că se simt, știți cum? De-aia am lăsat-o. 3 de aer. Valetul de cupe și nebun. Se simt ca niște fraiere. Se simt ca niște fraiere. Simt că au fost... Ia uite. S-au luptat cu un personaj foarte puternic. Au încercat să fie... Să impresioneze leul, ego-ul din ei, pe ce? O femeie foarte puternică sau o energie feminină. Puteți să fiți și bărbați, da? Dacă a fost... Gândesc că într-un fel sau altul și unul și celălalt ați încercat să vă controlați impulsurile sexuale,
Probabil că e mai puțin au reușit, dar relația nu cred că a evoluat. Este un zero aici. Din cauza imaturității emoționale a lor. Sunt foarte dezamăgiți. Și când vorbesc de imaturitate, vorbesc de comunicare, în mod special. Că de fapt aici este. Nu înseamnă că nu simțim sau că nu simte persoana. Nu știe să comunice ce simte. Nu știe și, în general, lucrurile astea se întâmplă pentru că a căsit că n-au fost învățați. Dar asta simt. Interesant, 4 de cupe, regret. Regret. La capătul setului de cărți, 6 de monede. Ar vrea să echilibreze situația. Ia uite, să transforme. Deocamdată este tăcere, eremitul. Elemente de pământ foarte multe. Fecioară. Taur. Capricorn. Dar, în mod special fecioară, poate ceva Venus în Taur, dar. Simt dragoste, încep să simtă dragoste. E un nou capitol. Vai, deci eu când văd cartea asta, mi-aduc aminte de un vis pe care l-am avut. Ieșirea mea din Matrix, vai ce frumos a fost. Da, vor să pună capăt unor chestiuni care țin de familia lor, niște chestiuni care țin de familie, de job, de... Încep să simtă în această relație. Posibil că simt că această relație e foarte specială. Și chiar dacă e tăcere, tăcerea aceasta este necesară să ajungă la o anumită, ia uite, 13, transformare. Maturitate, eventual. Și să echilibreze, 6 și cu 2, 8, să echilibreze relația și să se implice, nu știu, practic, nu să-i financiar, să se implice practic. Vor să echilibreze, vor să dăruiască, vor să fie generoși, interesant, cu 6 de monede. Vor să fie generoși. Pentru că simt că au fost niște nebuni în fața unei mari preoteze. A unei femei, sau unei femei totuși, energie feminină și interesant, în timp ce vorbesc, apare, ia uitați, marea preoteasă reapare, 6 de cupe, dorința de împăcare și magicianul, manifestorul. Dorința de a începe ceva nou. Intuiția le spune că totuși, chiar dacă au fost nebuni, își pot cere scuze și pot să încerce să manifeste ceva concret. Deci marea preoteasă și magicianul și 6 de cupe sunt suflete pereche, care vin din alte vieți. Poate că primesc niște descărcări de informații, poate fac analizări sau poate au vise. Visuri, cum vreți voi să ziceți, să le ziceți, legat de ce ați fost voi în alte vieți? 6 de cupe, da? Relații din alte vieți. Se văd în oglindă. Dacă voi sunteți mari preotese, pentru că ei se văd în oglindă, voi sunteți oglinzile lor, încep să se vadă și ei magicieni sau mari preoți. Oameni care își creează viața, care simt, care gândesc altfel. Și vorbeam, ia uite, regina de cupe și am văzut și regele de cupe. Da, sunteți soarele lor. Ia uite și le aprindeți, reaprindeți pasiunea pentru viață, pentru dragoste, pentru cunoașterea, spune, cu soarele și luna. Ia uite câte sincronicități, energia feminină și energia masculină. Posibil, unii se documentează despre flăcări gemene, nu știu, sau despre suflete pereche, dar simt că e totuși ceva foarte special între voi. Ia. O, da. Măi, dar lasă-mă să amestec. 3 de monede și 8 de foc. Dar vor să vină să construiască ceva cu voi. Voi îi inspirați. O dată. De două ori. Și de trei ori și atât de... Ia uite. Se gândesc că trebuie să fie independenți. 4 de aer, se gândesc că trebuie să fie independenți. Nu mai amestec încă o dată, o să le pun și tai. Meditează la independența lor și la dorința de a fi cu voi. Poate că sunt două subiecte care par total opuse, dar cu ceva înțelepciune pot fi reunite și... Uite, mesageră, vor să comunice cu voi. Da, și valetul și cavalerul, ambele vor să comunice. Ce? Că se gândesc, ia uite. Se gândesc foarte mult la voi, nouă de aer. Împăratul. Eremitul. Iar e tăcere. E o tăcere, dar în această tăcere, iar, probabil că vor să fie stabili. Își lucrează un pic ego, dar...
vor să comunice. Temperanță, răbdare, patience. Steaua, ce frumos. Și 7 de cupe. Aș spune că vor să se vindece și temperanța și steaua reprezintă cărți care... sau mai bine zis, energii vindecătoare. 7 de cupe, da. Opțiuni. Dacă acest personaj a avut opțiuni, își dorește să se vindece, să se echilibreze, pentru că cine este evoluat spiritual, evoluat sau evoluată, steaua, cine comunică, Marea Preoteasă, temperanța, da? Cine comunică cu îngerii și cu alte spirite, probabil că arată, că remitul merge către stea, da? Arată calea, ieșirea din opțiuni și echilibrarea în sine. Da? Cavalerul de monede. Da, vor să construiască. Ia uite, regele de monede. Cu răbdare să se reconstruiască, să se reconstruiască sau să fie stabil, sau să fie oameni cu care, nu zi musai soții voștri sau soțiile, oameni cu care puteți să creați ceva împreună. Colabora, e trei, vorbeam de creație și apare trei, care înseamnă creație, comunicare. Trei de monede. Dacă au mai avut alte terțe părți, cred că se vindecă. 4 de aer. Deci meditează, e eremitul, varianta mică. 4 de pământ. 4. Și 6 de cupe. Țin în continuare la voi. Țin în continuare la voi și 6 de cupe reprezintă ca și temperanța dorința de împăcare. Pentru că a fost dezamăgire. Se gândesc că cum să se echilibreze, cum să se vindece de niște tendințe, de niște opțiuni, de niște terțe părți, un fost, o fostă, 6 de cupe înseamnă și fost, o fostă, care a intervenit între voi. Au multe opțiuni, dar cea care v-a perturbat, să zic, relația a fost fostul, fosta. Ia uite, interesant, am simțit nevoia să mai iau o carte, să am judecat acolo. Vor să vă caute, interesant. Poate vor să vă dea un telefon, să vă dea un mesaj, call. În engleză asta înseamnă call. Vor să asculte, încep să asculte intuiția. Să-și asculte și, ca și 6 de cupe și judecata și temperanța, vorbesc despre o împăcare. Dorința de a se împăca cu voi, pentru că simt că voi oglindiți... ceva ce ei nu au manifestat până acum. Interesant, central este regele de pământ. Vor să fie stabil, măi. Chiar dacă pare un ideal greu de realizat, mai ales dacă aveți de-a face cu un personaj care a avut opțiuni, 7 de cupe, sau care v-a pus în triunghiuri amoroase, sau neapărat triunghiuri amoroase, au mai fost alte, să zic, familia, prietenii, alte persoane mai importante decât voi, acest personaj vrea să comunice și să se împace. Interesant, regina de monede și regele de monede, da. Vă văd, ia, aici este, bărăteasa și împăratul. Sunteți nebun, posibil acest personaj visează că o să fiți împreună. E separare. Și chiar dacă sunt mici, dar chiar dacă au fost nebuni, chiar dacă au fost imaturi, chiar dacă... sunt mici la capitolul consistență sau stabilitate. Separarea. Turnul, da? Separarea. Care a dus eremitul, care a dus tăcerea, care a atras atenția asupra dezamăgirilor și neînțelegerilor. Acest turn reprezintă și o trezire. Ce? Că voi sunteți femei care vă respectați, care creați, care creați relații stabile, pasionale, creative. Cu alte cuvinte, pasiunea nu înseamnă doar un amor trecător. La voi pasiunea înseamnă creație, înseamnă stabilitate. Creativitate, da? Inspirație. Astea sunteți voi. Bărbați, femei,
Dacă sunteți bărbați, în energia voastră feminină înaltă, poate. Dar interesant, regele și regina de monede. Și am văzut împăratul mai devreme, acum apare împărăteasa. Măi, pentru și patru de monede care reprezintă relație stabilă între două suflete pereche sau flăcări gemene. Unii cred că asta gândesc ei. Visează. Vor să vă anunțe că au înțeles ceva. Au înțeles ceva. Referitor la ce se întâmplă între voi. Am zis patru de aer, gândește. Eremitul, varianta mică. La dezamăgirile pe care le-a trăit, le-a manifestat, eu știu, la trei de spate, da? Lipsa comunicării coerentă. Gândesc că trebuie să vină consistent, să aducă echilibru. Trebuie să aibă răbdare și cu ei și cu voi. Pentru că posibil după dezamăgirea care a fost să-i primiți cu neîncredere. Și e de înțeles. Patru de pământ. Țin în continuare la voi. Patru de pământ. Sau dacă n-au ținut, dacă n-au știut de fapt ce se întâmplă cu ei, au început să țină. Că am văzut regina de cupe mai devreme. Au început să țină la voi. Dar simt că vor să vă dăruiască ceva. Ceva din reușitele lor, din nu musai financiar, din bani. Vor să vă dăruiască ceva. Pentru că și voi ați fost generoși, generoase cu ei. Ce gândesc? Că sunteți ca o stea și că le luminați. Am zis mai devreme, parcă și cu soarele, că le luminați viața. Știți ce simt că mă uit la acest personaj? Că vor să îmbătrânească lângă voi. La asta se gândesc. Cum ar fi să fim noi doi împreună. Să creăm o relație stabilă. Să creștem, să avem parte de abundență. Da, și cu turnul. Să șocăm lumea. Să șocăm. Să șocăm... prin această relație. Probabil o relație neconvențională cu turnul. Probabil că sunteți foarte diferiți și nimeni nu se așteaptă, nu s-ar aștepta ca voi doi să fiți împreună. Ce gândesc din punct de vedere sexual, erotic? Oh, băi, nu se poate. Marele preot. Și sexual apare marele preot care reprezintă căsătoria. 9 de spade și 4 de monede. La capătul setului de cărți, soarele. Da, mai sunteți tot ce și-au dorit. Regele de cupe, împărăteasa. Sunteți tot... Probabil că le place foarte mult să vă sărutați. Ia uite, în momentul în care vă sărutați, vă vindecați, sunteți într-o altă lume. Lumea, sunteți super extaz. Și simt că sunteți foarte frumoasă, din punctul lor de vedere. Foarte puternică și dacă v-au v-au părăsit, apare 5 de monede, dacă v-au părăsit, vor în momentul în care vă veți întâlni să depășiți această suferință. Pentru că cineva, mai, dacă acești oameni au fost căsătoriți, nu știu dacă sunt divorțați sau urmează, dar e o persoană din trecut sau din familie care a intervenit între voi. Ori un fost o fostă soție sau un actual soț, o actuală soție, dar cu care nu se înțeleg cine știe ce, 9 de spade. Interesant că față de voi simt altceva, simt altceva, steaua și... Iar voi le luminați viața. Și noaptea, și ziua și noaptea, voi le luminați. Foarte multe sărutări. Foarte multe sărutări, se gândesc.
voastre de bâte. E o distanță între voi. Cum o să vă simțiți voi de bine când vă veți reuni? Cât de tandri o să fiți? Nu e vorba doar de pasiune, e vorba de tandrețe aici. Dacă a fost pasiune, o fi fost, o să mai fie, dar în acest moment acest personaj are gânduri erotice foarte tandre. Patru de monede. Simt că sunteți supărate, eventual, pe ei și vor să vă împace prin tot ce pot, ce știu ei să facă din punct de vedere fizic, erotic, sexual, să vă treacă supărarea. Posibil să simt un pic ignorați de voi și vor să vă reaprindă pasiunea. Și dacă ignorați, repet, aveți niște motive. Nu s-a comunicat eventual ori despre o căsătorie, ori despre o familie, ori despre un fost, o fostă. Dar, trecând și peste această posibilitate, ce se gândesc? Cum ar fi să fiți voi căsătoriți? Da, ok, fostul, fosta, actualul, actuala, care nu... Cum ar fi să fiți voi căsătoriți? Pentru că voi doar când vă sărutați, ia uite, sărutul, lumea, steaua. Dar eu așteptare, vă aștepta și unul și pe celălalt cu răbdare. Încerca să aveți răbdare. Nu știu. Adică nu știu cum să exprim. Am senzația că și intuiția voastră vă spune ceva. S-ar putea mai mult, dar în alte condiții, evident, corecte și stabile. Uitați. Da, nu putem vorbi pe YouTube prea mult despre chestiile astea, dar atât cât se poate vorbi. Sunteți soarele lor. Luna, noaptea, soarele, luna și steaua. Da? Și soarele ziua. Hai să vedem totuși ce fac. Am văzut semnale că vor să vină să comunice totuși care vor fi acțiunile lor. Astea? Asul de cupe. Șapte de foc, tentația. Da, au fost tentați de cineva din trecut. Au fost tentați. Dar în primul și în primul rând, cea mai mare tentație cred că sunteți voi. Sau inițial, dacă a fost tentație, dacă a fost pasiune, aceasta, am zis exact ce am zis mai devreme, aceasta se transformă în dragoste. Deci pasiunea se transformă în dragoste. Și șapte de foc ar fi o determinare, dar pare un ideal. Pare un ideal, dar cu ceva determinare, că magicia nu manifestă până la urmă ce vrea. Cu determinare s-ar putea începe un nou capitol între voi, pentru că, repet, apare șase de cupe și judecata. The call. Vor să vă caute. Se gândesc tot timpul. Cum au blocat adevărul, interesant, cum nu au ales ce trebuia. N-au ales adevărul. Și în cauza că n-au ales adevărul, au ales conflictele sau i-a lăsat pe ceilalți să se influențeze. Și în cauza asta, relația dintre voi a rămas așa, în stand-by. Care ar mai fi? Curățăm cărțile. Mesaje. Fii autentic, dacă n-au spus adevărul, n-au fost autentici, și alege dragostea. Voi rămâneți autentici. Cine este autentic să rămână autentic? Și cine n-a fost să învețe să fie, cu răbdare, multe lucruri se pot învăța, și stabilitatea și autenticitatea și dragostea și pasiunea, toate se pot învăța, și alegeți dragostea, 21, un nou capitol. Ia uite, miracol și binecuvântări. Ei cred că dacă se întorc la voi, da, vor lăsa în urmă relațiile karmice, dacă vor lăsa în urmă relațiile karmice și se întorc la voi, pentru că pe voi vă iubesc, dar voi sunteți într-o altă dimensiune, într-o altă vibrație, steaua. Ia uitați aici. E mai greu de atins, da? Nu e imposibil din punctul lor de vedere. Miracole și binecuvântări. Lucrurile sunt mai profunde decât par. Ideea este că au sentimente de romantism față de voi. Au. De fapt, mult. Nu doar așa, câteva.
nu știu, simt că probabil se gândește că sunteți supărate. Când această carte ea plânge și ar vrea să vă împace, eventual să vă împace cu o relație stabilă, gândurile lor. Cât am vorbit? O grămadă. Simt nevoia să mai pun o pauză și să continui celelalte două numere. Câte? Să pun pauză? Hai totuși să continuăm. Repede. Nu mai pun pauză. Hai, numărul 4. Ce gândește? Wow. 5 de cupe. Trebuie să gândește că vă vindecați. Și ea trebuie să se vindece. Că sunteți într-o situație foarte grea. O răspântie între voi, foarte grea. Aceste două stânci le văd ca pe doi ași de monede. Puteți manifesta un adevăr, puteți manifesta un început, dacă treceți cu bine de această răspântie. Hai să ce gândesc despre voi în această perioadă. Numărul 4. Ce gândesc despre voi în această perioadă? Odată, de două ori, de trei ori. Îndrăgostiți-i. Ce frumos ar fi să fiți împreună. Cum ar fi să fiți împreună? Roata norocului. Eremitul. Au multe să vă povestească. Și 5 de foc, de spirale. Posibil în această perioadă este tăcere între voi. Care tăcere se va schimba? Destinul vă va readuce împreună, eventual. Dar deocamdată sunt multe conflicte. Mulți oameni vorbesc urât și de voi și de ei și de, eu știu, sau creează conflicte. 5 de spade. De foc. Regele de monede. Regele de cupe. Or fi doi bărbați aici, în această poveste. Valetul de monede. Alt rege, 3. Regele de spade. 7 de monede. Și magicianul. Ce se gândesc? Că... Ia uite, și diavolul. Și 10 de cupe. Se poate manifesta o obsesie de-a lor, de a fi fericiți împreună. E obsesia de a fi fericiți împreună. Eu asta văd. Unii dintre ei au un fost o fostă cu care au fost căsătoriți, au avut o relație iluzorie sau ideală la un moment dat, dar care le-a creat în multe conflicte. Acum, roata norocului, se gândesc că întâlnirea dintre voi i-a învățat să fie mai stabili și nu știu dacă musa e mai poet. Aici regele de spade este poet. Să fie mai elocvenți, să comunice altfel, inspirant. Să gândească și să comunice. Ceva se va întâmpla în ăsta, apare iepurașul. Probabil vă veți reîntâlni, dar în cazul în care nu v-ați întâlni, pentru că e totuși o tăcere sau a fost tăcere eremitul. Tăcere și așteptare. 7 de monede. Între cele două apare regele de cupe, care este de fapt și central. Regele de cupe, pești, trac, scorpion. E o energie matură, bărbat, femeie, orice ar fi, o energie matură, echilibrată emoțional, dar care nu arată tot ce simte. Tocmai pentru că e echilibrată și își dă seama că degeaba arată dacă nu sunt condițiile să mențină această dragoste, aceste emoții. Hai să-mi pun telefonul să continui să încarce. Poate totuși reușesc să continui. Ce se gândesc? E o întâlnire predestinată între voi, repet.
Poate mai sunt niște bărbați prin preajmă care toți fac parte din această, de această întâlnire. Probabil că sunt prietenii voștri, prietenii lor. Alt rege de monede sau același, nu știu, rege de monede, taur, fecioară, capricorn, geme în balanță, vărsător, rac, pești, scorpion. Însă, central este acest rege de cupe. Simt multe emoții, dar așteaptă un anumit timp. Sau se apropie. Gândesc că se apropie acest timp, s-a apropiat. Se apropie acest timp în care vor comunica. Vor comunica că vor să manifeste ceva, ceva foarte frumos, e obsesia lor. Însă pentru această obsesie trebuie să se lupte, trebuie să încheie niște contracte, trebuie să facă niște eliberări. Da, trebuie să se lupte, eventual. La capătul setului de cărți, soarele, da? E o speranță. E dragoste, este totul, tot ce e mai frumos, nu cea mai pozitivă carte. Șase de spade. Da, ar vrea să lase o energie care îi provoacă la riscuri, la atitudini riscante, la răspântii, prăpastii, la situații prea provocatoare. Ar vrea să lase. Să sperăm că vor reuși. Și în momentul în care, se gândesc că în momentul în care vă veți întâlni sau vă veți împăca, va fi un moment de mare înțelegere, consens, de empatie, de recunoaștere. Poate să fie și o prietenie. Nu mă gândesc musei la amor. Dar apar totuși trei bărbați. Și aici înseamnă totuși ceva. Probabil, repet, persoane din cercul lor de prieteni, din cercul vostru de prieteni. Care creează conflicte, discuții sau gelozii. Chiar dacă voi ziceți că nu s-a întâmplat, că sunteți ok. Dar dacă prietenul lor se uită la voi, foc, sau invers. Poate ei sunt prieteni, nu știu, cu prietenul vostru. Și visează. Nu știu, e ceva. Deocamdată visează, cum ar fi să fie cu voi. Dar e o conștientizare a faptului că dacă ar fi să fiți împreună, deocamdată este o energie toxică încă nerezolvată. Că este un fost o fostă, că este o gelozie a lor sau a altor persoane din preajmă care creează 5 de spade și 5 de monede, e o energie toxică care perturbă orice ideal, orice fericire într-un fel sau altul. Poate sunt adicțiile lor, dar au multe de povestit. Și în primul rând, faptul că, interesant, pentru unele femei, că ați fost puse într-o așteptare. La ce se gândesc? Dar eu asta simt. Cu acrobatul, care este valetul de monede, cel care inițiază ceva, o cale, o relație între două personaje, apă, pământ, eventual și aer, ar fi rațiunea. Rațiunea le spune că s-ar putea, dar ar trebui făcute multe acrobații. Multe acrobații. Interesant că magicianul are două personaje. Trebuie să renunțe, interesant, trebuie să renunțe la ceva. Voi deja aveți, unul deja are, celălalt trebuie să renunțe.
E cineva cu ochii verzi aici care vă privește din... Ah, interesant. La ce se gândesc? Dacă ar fi să fie cu voi, care pare un ideal ciudat, nu știu, nu deviant, obsedant, conflictul care creează conflicte, dacă ar fi să fie cu voi, cineva îi urmărește, cineva cu ochii verzi. Opa, interesant, amândoi stați pe acest pom. Probabil e un personaj comun. E o legătură, e cineva care vă cunoaște pe amândoi. Și interesant, acest personaj vă oferă ambilor stabilitate. Cu alte cuvinte, poate să fie ori un părinte, regele de monede, ori un prieten al vostru, al lor, prieten comun, care vă creează și unuia și celuia stabilitate. Știți ce pare? Pare că această relație este interzisă. Interzis. E o relație interzisă. Asta simt. Dacă greșesc, încercați alt număr, dar pare o relație interzisă. Sau greu de manifestat din cauză că există mulți oameni, în mod special cunoștințe apropiate, și în mod special o persoană care vă este prieten sau rudă, sprijin și unea și celălalt, care stau cu ochii pe voi. Gândurile lor erotice? Așa, să mai încercăm și altceva nou. O să fac special în această perioadă. Gândurile lor. Nu? Ia uite, regele de cupe, regele de cupe. Da, ar vrea să fie... Să vă mângâie, să vă alinte. E un soi de... Valetul de spade și asul de monede. Dar deocamdată vă urmăresc. Și știți, vă urmăresc cum începeți ceva nou, un proiect sau poate mai e un alt personaj. Vă urmăresc. Acest personaj încearcă să se abțină. Regele de împăratul se abține, se controlează. Știu că dacă ați fi împreună, multe lucruri, multe răni vechi s-ar vindeca. Dar pentru asta ar trebui să lăsați în urmă ori voi. Am zis, exact, să lăsați în urmă ori o poziție. Unul este căsătorit sau este personaj important sau e prea tradițional sau are pe altcineva. Să lăsați la... sau să renunțe la control. Dar pentru unul dintre voi. Unul dintre voi trebuie să renunțe la ceva ca să fie cu celălalt. Eu asta simt. Și da, le-ar plăcea să fie stabil cu voi, dar... Cu acest valet de spade central, cred că doar vă urmăresc și visează. Iar se simt... Unde? A, nu. Era în altă etalare. Dar și acești oameni se simt ignorați. Voi vă concentrați pe un proiect sau pe un alt personaj și ei se simt ignorați. Hai să vedem totuși. Din punct de vedere, erotic. Ar studia din cap până în picioare, din toate unghiurile, dar nu prea-i băgați în seamă. Au senzația că nu-i băgați în seamă. Că nu luați în considerare sentimentele lor. De-aia am zis, trebuie să fie, eu știu, acrobații, magii. Ce fel de renunțări, ce fel de lucruri ar trebui făcute ca să fiți împreună. Cum acționează valetul de spade, iar vă urmăresc. Temperanța. Încearcă să-și tempereze visurile, nouă de cupe, speranțele. Valetul vrea să vorbească, dar valetul... Totuși, interesant. Cavalerul și valetul. Cavalerul de foc. Intuiția le spune că sunteți suflete pereche, dar apare justiția, ori o căsătorie, ori un contract, ori musai, ori o atmosferă stabilă, care nu prea pare aici stabilă. Am zis, parcă sunt mulți oameni în preajmă, foști, foste, prieteni, amici, rude. Justiția.
Posibil că v-ați îndrăgostit sau s-au îndrăgostit de voi la locul de muncă al unuia. Da, vedeți, sunt două cuiburi. Ori ei sunt într-o relație, ori voi sunteți deja într-o relație, ori ceva e o chestiune. Două cuiburi, nu e. Dar întâlnirea aceasta predestinată este cu un scop. Da, ia uite, Luna. Ce să spun? Ce v-ar spune? Vă urmăresc și vă doresc. Asta face cavalerul de foc, dorește, e pasional, dar în secret, Luna. Da, o să vă urmărească, o să vă poftească, dar n-au cum să spună, Luna. Este și un sentiment de frică. Se simt izolați, iar? Parcă sunt pe o insulă. Se simt izolați și părăsiți de voi, eventual? Sau dacă v-ar spune, iar izola toate cunoștințele, nu știu. Exact, judecata. Ia uite. Le teamă să nu fie judecat. Dacă vin la voi și dacă comunică un adevăr pe care trebuia de mult să spună, vor fi judecați. Interesant. Li se vor închide. E o chestiune foarte ciudată. Li se vor închide ușile. Multora. Prieteni, repet, rude, cunoștinții. Ceva interzis. Pare ceva tabu. Mie asta îmi sugerează că e o relație tabu. Deocamdată sau imposibil de realizat din niște motive. Ați văzut diavolul. Chestiuni toxice, 5D, foc, ia uitați cum scoate dragonul ăsta, persoane geloase, conflictuale. Vedem. Înainte să plecați, stați, uite, n-am, mai trebuia, curățăm cărțile, fuga. Un mesaj de la înger pentru voi, stați, nu plecați. Încerc să vă sper să mă țină până la sfârșitul videoclipului. Asta? Ia uite, înapoi la ceea ce iubești. Ar vrea să petreacă timp de calitate cu voi, să vorbiți același limbaj al iubirii. Posibil, simt că ați înțelege, dar e ceva, ia uite, concentrați-vă. Voi arătați lumina și dragostea multora, probabil și acestui personaj. Îi ajutați să se întoarcă la ei. Ia uite, romanță este, dar este nedesfășurată, nemanifestată încă. Au sentimente romantice față de voi. Am văzut regele de cupe de două ori. Dragostea îndură. Da, a zis că pentru această dragoste a trebuit să îndure foarte, foarte multe și să lase, te că ce înseamnă, să lase un soi de șase de spade, să lase în urmă foarte multe. Și mai ales niște personaje care totuși reprezintă figuri stabile în viața lor. Eu asta simt, asta transmit. Hai să vedem numărul. Cât era 5, ultimul număr? Uite că am ajuns totuși la ultimul număr. Aici a apărut ceva? Dar valetul de monede, îndrăgostiții. Îndrăgostiții reprezintă alegeri între o familie, un job și o comunicare, o inițiativă. Ceva nou. Uite, aici este soț. Cineva a ascuns faptul că a ascuns o relație stabilă și a fugit înspre sufletul său pereche și apoi l-a părăsit și pe acela. Cineva vine, pleacă între sufletul pereche și familia sa. Hai să vedem ce se gândește acest personaj. O dată, de două ori, de trei ori. Ce talare lungă și vreau să fac mai scurtă, dar iar o dată. Opt de monede. Regina de cupe. Nebunul. Asul de monede. Cavalerul de bâte. Și nouă de spade. Apoi turnul. Șase de cupe. Opt de cupe.
Deocamdată, acești oameni se gândesc că au multă pasiune față de voi. Multă pasiune. Însă, această pasiune îi și sperie, le creează multe gânduri cu nouă de spade, dar prin aceste gânduri, multe care sunt, mai au și câteva care țin de hai să lucrezi totuși, hai să lucrezi și să oferi ceva. Un proiect, o chestiune care ține de stabilitate, o colaborare, un proiect, ceva. Oricum sunt atrași față de voi, nu știu ce sunt acești oameni. Colaboratori, iubiți, rude, sunt atrași, se simt animați, mai bine, ăsta e cuvântul, animați cu cavalerul de bâte, animați, instigați, inspirați. Îi face să se simtă bine când se gândesc la voi. Dar interesant. Nu știu dacă sunteți voi să iei un personaj din viața lor sau voastră. Există aici o separare de un suflet pereche. Turnul și 8 de cupe. O separare bruscă de un suflet pereche care ar putea să afecteze, să zic, starea de spirit. În ce sens? Normal, când te separi de un fost de o fostă, te doare. Dar știi că trebuie să te reconstruiești. Trebuie să începi o nouă relație și nu mă refer mult la relație de dragoste, colaborări profesionale. Să faci noi pași, să descoperi ceva nou despre tine, despre, eu știu, lucrurile care te animă, oamenii care te animă, da? Nu știu ce sunteți voi. Poate sunteți colaboratori, poate sunteți iubiți, dar e o separare de un trecut. Acest personaj este, lasă în urmă, da, lasă în urmă niște, o copilărie, interesant, o copilărie tumultoasă, pentru unii aud, lasă în urmă o copilărie tumultoasă. Sau un fost, un fostă, o fostă, sau un suflet pereche, încearcă să se detașeze emoțional de stresul pe care l-a provocat o separare. Dacă e vorba de separarea dintre voi, înțelegeți. Dar există totuși o dorință de reconstrucție. Interesant, după 8 de cupe apare 9 de monede. Dorința de a sta în picioare. Vreau să stau în picioare. Chiar dacă am trecut prin niște evenimente tulburătoare, printr-un haos relațional, să zic, poate chiar și financiar, profesional, vreau să stau în picioare și nu doar atât. Vreau un nou capitol în care să am stabilitate financiară. Pentru unii dintre, și apare 10 de spade, iar eliberarea în șoc de cupe. Pentru unii dintre voi, acest personaj se gândește că poate trebuie să lase un tată, un soț, o soție pentru a fi cu voi. Poate. Sunt multe variante. Pentru alții, vor să lase în urmă, am zis, o energie din copilărie. Să se transforme, măi, să vor să se transforme. Sunt în prim proces de transformare. Dar asta implică eliberarea de o falsă stabilitate. Poate că au depins financiar de cineva și aș spune că totuși acest cavaler de bâte inspiră la altceva nou. Apare și nebunul și asul de monede. Inspiră la altceva nou. Inspiră și la transformare emoțională. Inspiră și la muncă fizică pentru redresare financiară, dar și muncă energetică, pentru protecție energetică și emoțională de niște evenimente din trecut. Sper că sunt înțeleasă. La ce se gândește? Și ați spune că nu are legătură cu voi, sunt gândurile lor, dar, repet, poate tocmai faptul că îi inspirați la ce? La muncă, la un nou proiect. Un nou proiect transnet, interesant, un nou proiect neconvențional. Poate proiectul ăsta, se gândesc că vreau ceva neconvențional. Dar când m-am săturat de lucruri convenționale. Da, sunt destul de defensiv. Tocmai au încercat să blocheze.
Nu musai diavolul, o tentație. O tentație. Încearcă să blocheze o tentație. Un fost, o fostă de care vor să se vindece. Dar vor să se libereze. Nu știu acum dacă voi sunteți parte din această tentație sau nu sunteți. Sunteți persoana care inspiră la acest nou proiect. Ceva a ieșit din comun. 8 de monede, da? Vedeți cum stă la birou și lucrează, da? Asul de monede. Se gândesc, hai să fac ceva nou. Cu cine ar fi să colaborez? 8 și cu 1, 9. 9 de monede înseamnă independență financiară. Păi nu, e primul pas pentru această stabilitate, nu stabilitate, profesionalism cu regele de monede. Care îi va vindeca. Este și moartea, renașterea și steaua, care înseamnă vindecare. Îi vor vindeca de multe sentimente de trădare pe care le au, din niște motive, din alte, eu știu, poate din alte direcții. Poate că vă cunoașteți de cu zero, posibil și cu asul de monede, să vă cunoașteți de puțin timp. Acum, dacă nu este o poveste, dacă sunteți cunoștință, evident că partea de erotism nu are rost să o ascultați. Dar dacă nu sunteți doar cunoștință și e o pasiune între voi, care le dă speranță, asta simt, speranță că se poate și mai bine, că poți să încrezi stabilitatea în alte coordonate. Chiar dacă sunt și multe griji. Multe griji. Ca nu cumva aceasta să fie doar o nebunie, doar un vis. Pentru că 6 și cu 1 înseamnă 7. Să nu fie doar o nebunie, doar un vis. Dar încearcă să se conecteze la intuiția sa. Și să simtă, de fapt, când să facă primul pas. Și de fapt nu e vorba de să, când să manifestați. Nu e vorba de a face primul pas. Când să manifestați acest potențial. Aveți un potențial de a lucra ceva împreună, de a face ceva deosebit, ieșit din comun. Interesant pentru unii dintre voi. Intuiția le spune că sunteți suflete pereche cu care v-ați mai întâlnit eventual în alte vieți, orice ați fi, ce relație ați avea. Dar au un stres, unii dintre ei au neîncredere, repet, influențată sau neîncredere care vine din cauza unor trădări, unor probleme în familie sau în, eu știu, relațiile anterioare, inclusiv profesionale. Dar este determinarea nouă de bute de a